Putem de ăla ea. Populația țării noastre Cum schimbă program? Nu schimbă, bun. Care l-a dus la medic, deja cu o febră de 39,3. Ea îl mai putea salva? Nu. Deci în momentul în care apar primele simptome, semne de boală, deci copilul nu mai poate fi salvat. Și aceste semne poate fi inclusiv câteva zile să fie doar în zona unde a fost mușcat sau afectat copilul, doar să fie semne locale. Da? O usturime, un disconfort, o mâncărime, și ulterior să apară febra și iarăși mai departe să apară toate semnele de afectare a creierului. Pentru că acest virus afectează în primul rând creierul. Măcar să fie de o minută. Și produce un encefalit, un meningoencefalit. Mai este un lucru care ar fi bine de știut, cu cât rana sau contactul este mai aproape